Acum 45 de ani, I was after an injury. în urma unei lovituri, unei răni, I was pronounced clinically dead. am fost pronunțat, am ajuns în moarte clinică. I was put on a life support machine. Am fost conectat la un aparat care mă menținea în viață. And during that time, I had what is called near-death experience. Și exact în acea perioadă am avut acea experiență care se numește experiența în apropierea morții. So, the experience was Și asta a fost that I found myself walking through a tunnel, că m-am văzut mergând printr-un tunel, and by the end of the tunnel, iar la finalul acestui there tunel was some kind of a person or a form of a person se afla un fel de o persoană, o făptură, without a face, fără chip, and I was told, stop, și mi s-a spus, oprește-te, go back, întoarce-te, you have not finished what you're supposed to do. nu ai terminat încă ceea ce trebuie să faci. So I came back. Așa că m-am întors. As you see, I'm here, that means I came back. După cum vedeți, sunt aici, deci m-am întors. And after 26 operations in 1 year, După 26 de operații în decursul unui singur an, I was told I have 1 year to live. mi s-a spus că mai am doar un an de trăit. And in a way, this is the best thing that ever happened to me in my life. Și într-un fel, asta este cel mai bun lucru care mi s-a putut întâmpla vreodată. But for 10 years after this experience, Însă la 10 ani după această experiență, I kept it in secret. am ținut-o încă, o țineam secretă. Because I was convinced that I got some kind of psychosis Eram convins că am ceva, un fel de psihoză and I'm mentally ill and I'm supposed to keep it as a secret. sunt bolnav mental și ar trebui să păstrez asta un secret. And then I came across some literature Apoi am ajuns să citesc ceva literatură of people that actually shared that they had similar experiences. despre niște oameni care au împărtășit experiențe similare. So then I asked myself a question. Așa că mi-am pus o întrebare. What is the meaning of my life? Care este însemnătatea, semnificația, sensul vieții mele? Now, there was a great psychologist, philosopher called Carl Jung. Cel mai mare psiholog și filozof al lumii, Carl Jung, And one of the things that he has said, a spus unul din lucrurile pe care one le-a of the spus terms that he was talking about, și unul dintre termenii pe care i-a is dezvoltat called the collective unconscious. se numește colectivul inconștient. Inconștientul colectiv. Okay. Because from a Freudian point of view, Din punct de vedere freudian, the part of the iceberg that is above the water partea icebergului care se află deasupra apei is our conscious mind. reprezintă mintea noastră conștientă. What is underneath the water represents our unconscious mind. Iar ce este sub apă este mintea noastră inconștientă. And as you see in this metaphoric picture, Și după cum vedeți în această poză simbolică, metaforică, the unconscious is much bigger than the conscious. inconștientul este mult mai mare decât conștientul. So what is the collective unconscious? Așadar, ce este inconștientul colectiv? The collective unconscious is the sea that both icebergs float in. Acesta este marea în care ambele părți ale icebergului plutesc. Okay, so what we have here is different pictures of different gods from all over the world, Avem aici diferite imagini from ancient times. ale zeilor, ale mai multor zei din timpurile străvechi. You see, what science has done for our modern life, Vedeți ce a făcut știința vieții noastre moderne, because we wanted to understand the world around us, pentru că noi am vrut să înțelegem lumea din jurul nostru. we start to classify things. Noi am început să clasificăm lucrurile. And in each classification, there are also things that are out of the ordinary. În fiecare clasament, să spunem, există lucruri care sunt
în afara normalului, extraordinar. The way I want to look at science, Modul în care vreau eu să privesc știința instead of comparing things to each other, este că în loc să compar lucrurile, I want to see what we have in common. vreau să văd ce avem în comun. Because with this comparing, scientific comparing, I think science has done a lot of damage to humanity. Pentru că prin această comparație științifică, părerea mea este că știința a făcut astfel un mare rău omenirii. Do you know that is a research that says Știți că există un studiu care spune that women have a smaller brain than men? că femeile au un creier mai mic decât bărbații. And then when we start to comparing ourselves to each other, Și atunci, în momentul în care începem să ne comparăm unii cu we're ceilalți, creating conflicts. începem să creăm conflicte. My God is better than your God, Zeul sau Dumnezeul meu este mai bun decât al tău. and my church is better than your church. Biserica mea este mai bună decât biserica ta. We don't look at what we have in common. Nu privim la ceea ce avem de fapt în comun. So what the collective unconscious says, Așa că ceea ce spune inconștientul colectiv that in este different parts of the world, că în părți diferite din lume, different civilizations who did not have contact with each other civilizații diferite care nu au avut niciun contact una cu cealaltă, were practicing nearly the same things. practicau aproape aceleași lucruri. You see, if we take the drum, for instance, Dacă, spre exemplu, ne uităm la tobe, in each civilization, în fiecare civilizație we had the drum for different rituals. au existat aceste drome pentru diverse ritualuri, aceste tobe. A lot of civilizations have created a higher being called God. Multe civilizații au creat o ființă înaltă, mai mare, pe care au numit-o Dumnezeu. You know this imaginary friend that we have called God. Știți voi, acest prieten al nostru imaginar pe care îl numim Dumnezeu. The other interesting thing about the collective unconscious, Lucru interesant cu privire la inconștientul colectiv that nearly in every language in the world, este că aproape în fiecare limbă de the word mother cuvântul mamă has an M in it. conține litera M. Nearly all the languages in the world. Aproape toate limbile din lume. So there is something Așadar există ceva that is above us, beyond us, care este deasupra noastră, dincolo de noi that we cannot understand. și pe care nu îl putem înțelege. So there is a story about Albert Einstein giving a lecture, Există o poveste de pe vremea când Albert Einstein ținea o conferință and somebody in the audience said to Einstein, și cineva din public i-a spus: I believe only in what I see. cred numai în ceea ce văd. So Einstein told him, Așa că Einstein i-a răspuns: show me your brain so I can believe you have one. arată-mi creierul tău ca să pot să cred că ai unul. So sometimes there are things that scientifically we do not understand. Așadar, uneori există lucruri pe care nu le putem înțelege din punct de vedere științific. And if we need to understand everything, Și dacă avem nevoie să înțelegem we totul, are actually avoiding the emotional experience. de fapt și de drept, nu facem decât să evităm experiența emoțională. So, in each civilization, În fiecare civilizație we had the drum for different rituals. au existat aceste drome pentru diverse ritualuri, aceste tobe. A lot of civilizations have created a higher being called God. Multe civilizații au creat o ființă înaltă, mai mare, pe care au numit-o Dumnezeu. You know this imaginary friend that we have called God. Știți voi, acest prieten al nostru imaginar pe care îl numim Dumnezeu. The other interesting thing about the collective unconscious, Lucru interesant cu privire la inconștientul colectiv that nearly in every language in the world, este că aproape în fiecare limbă de the word mother cuvântul mamă has an M in it. conține litera M. Nearly all the languages in the world. Aproape în toate limbile din lume. So there is something Așadar există ceva that is above us, beyond us, care este deasupra noastră, dincolo de noi that we cannot understand. și pe care nu îl putem înțelege. So
There is a story about Albert Einstein giving a lecture, Există o poveste de pe vremea când Albert Einstein ținea o conferință and somebody in the audience said to Einstein, și cineva din public i-a spus: I believe only in what I see. cred numai în ceea ce văd. So Einstein told him, Așa că Einstein i-a răspuns: show me your brain so I can believe you have one. arată-mi creierul tău ca să pot să cred că ai unul. So sometimes there are things that scientifically we do not understand. Așadar, uneori există lucruri pe care nu le putem înțelege din punct de vedere științific. And if we need to understand everything, Și dacă avem nevoie să înțelegem we're totul, actually avoiding the emotional experience. de fapt și de drept, nu facem decât să evităm experiența emoțională. So, I'm going now to tell you about few points of religion. Vă voi spune despre câteva repere ale religiei, Okay, about belief system. despre sistemul de credințe. Some people ask me a question. Unele persoane mă întreabă câte ceva, îmi pun o Do you întrebare believe in past lives? și mă întreabă: crezi în viețile trecute Or do you believe in life after death? sau în viața de după moarte? My answer is, Răspunsul meu este: I don't believe in it, nu cred în asta, and I do not believe in it. dar nici nu cred în asta. It's not question of believing in it, it's question of experiencing it. Nu este vorba de a crede în asta, ci de a o experimenta. So, I don't know what the truth is. Nu știu care este adevărul. If you want to know the truth, go to church or to university. Dacă vreți să știți adevărul, duceți-vă la biserică sau la universitate. But what I want to say is, Dar ceea ce vreau să spun este: I choose to believe. aleg să cred. And when I say I choose to believe, it doesn't mean that what I believe in is the truth. Și când spun asta nu înseamnă că lucrul în care cred este adevărul. Because I had some conversation 15-20 minutes ago. Pentru că am avut o conversație acum 20 de minute We were talking about reality. în care vorbeam despre realitate. Well, I've got some bad news for you. Am vești proaste pentru voi. There's no such thing as reality. Nu există așa ceva ca și What realitate. there is our subjective perception of reality. Există, de fapt, percepția noastră subiectivă cu privire la ceea ce Because este this realitate. reality can be described by different people in different ways. Pentru că această realitate poate fi descrisă de oameni diferiți în moduri diferite. So everything I'm going to say this evening, Așadar, tot ceea ce voi spune în seara asta it's my personal, subjective, non-scientific opinion. este părerea mea personală, subiectivă și neștiințifică. This is what I choose to believe. Este ceea ce aleg eu să cred. Towards the end of my lecture, I'm going also to share with you why I've chosen to believe in what I believe. Și spre sfârșitul acestei conferințe vă voi împărtăși și motivul pentru care am ales să cred în ceea ce cred. I'm very careful from those people who say, I know what the truth is, this is how it is. Și am foarte mare grijă cu acești oameni care spun: eu știu care este adevărul, iată care este. I know nothing. Eu nu știu nimic. So, in the Buddhist philosophy, În filozofia budistă there is something called the Four Noble Truths. există ceea ce se numește cele 4 adevăruri nobile. The first one Primul is called Dukkha, se numește dukkha, which means life means suffering. care se traduce prin viața înseamnă suferință. Sometimes we are born in pain, Uneori ne naștem în durere, getting separated from the comfortable womb of our mother is painful. pentru că este dureros momentul în care ne separăm de mediul confortabil al pântecului mamei. First day in kindergarten or in school is painful. Prima zi la grădiniță sau la școală este dureroasă de asemenea. First love might be also painful Prima iubire poate de asemenea să fie dureroasă, because, in my opinion, pentru că din punctul meu de every vedere, normal person in this room fiecare persoană normală din această have sală experienced some kind of rejection was painful.
care a experimentat ceva respingere, orice fel de respingere, a suferit. So with all those suffering rejections, Așa că, cu toate aceste suferințe și respingeri, we've got little devils running in our head, avem mici demoni care alergă prin mintea noastră, which makes us worry about things care ne fac să ne facem tot felul de griji despre and think, lucruri what is the worst thing that might happen? și să ne gândim la care este cel mai rău lucru care s-ar putea întâmpla. The next noble truth Următorul adevăr nobil, in Buddhism is called samudaya, în budism, se numește samudaya, which the origin of suffering is attachment. care spune că rădăcina suferinței este atașamentul. We are attached to our possessions, Suntem atașați de posesiunile noastre, we are attached to our relationships. de relațiile noastre. You are my wife, Tu ești soția you're mea, mine. ești a mea, You are my possession, I own you. ești posesiunea mea, eu te dețin. And then we give a lot of meaning to our house, car, and other possessions. Și apoi oferim foarte multă însemnătate casei noastre, mașinii. We și start to tuturor attach to celorlalte- it and we start to carry it along with us. Și tuturor celelalte lucruri materiale. Ne atașăm și începem să le purtăm cu noi peste tot. But let's stop the pessimism, Dar să încetăm cu pesimismul, because here comes some good news. pentru că iată ceva vești bune. The third noble truth is called Nirhoda, Al treilea adevăr nobil se numește Nirhoda, which is the cessation of suffering is attainable, is possible. care spune că încetarea suferinței este posibilă și o putem atinge. It's possible when we reach the stage of Magga, Este posibil atunci când ajungem în stadiul, în etapa numită Magga, when we actually, the way to stop suffering iar modul de a opri suferința is to have the right view, este să avem perspectiva corectă, the right speech, discursul the right action, potrivit și etc., etc. acțiunea potrivită. But the question is, when we talk about right, Însă întrebarea este, în momentul în care vorbim despre corect, potrivit, right according to whom? corect și potrivit conform sau în acord cu cine, cu Who spusele has cui. decided for us what is right and what is wrong? Cine a decis pentru noi ce este rău și ce este bine, corect. Who has decided for us what is moral or immoral? Cine a decis pentru noi ce este moral și ce este imoral. Who has decided for us what is a sin and what is not a sin? A sin. A sin, like Sin. a sin. Yeah. I don't have that in my vocabulary. Okay. Cine a decis pentru noi ce anume este un păcat și ce anume nu este un păcat. Because you know, I heard from one lawyer a very interesting sentence. Am auzit de la un avocat o propoziție foarte interesantă. Law and justice Legea și justiția are very close relatives, sunt rude foarte apropiate, but they don't talk to each other. însă nu vorbesc una cu cealaltă, nu comunică. So, if we talk about the Nazis, Așadar, dacă vorbim despre naziști or we talk about the Russians who were sending people to Siberia to die, sau despre rușii care trimiteau oamenii în Siberia să moară, according to their laws, they're doing illegal things. conform legilor lor proprii, ei făceau lucruri potrivit, legal. But if, in my opinion, if justice is contradiction with the law, Dar din punctul meu de vedere, dacă justiția este în contradicție cu legea, then it's okay to break the law. atunci este în regulă să încalci legea. Because I want to remind you Vreau să vă amintesc, that whatever Ceausescu has done, absolut orice a făcut Ceaușescu, he was doing it according to the law of the country at that time. a făcut asta în acord cu legea țării din acel moment. He was not breaking the law. Nu a încălcat legea. He was just not listening to justice. Pur și simplu nu asculta de justiție. So, Așadar, we've got the body, which is the ego. avem corpul, care este ego-ul, We got the
causal body, which is our intellect, Avem corpul cauzer, care este intelectul, which is our knowledge. care reprezintă cunoștințele noastre. We've got the soul. Avem Soul. Sufletul. Okay. Now, what is the soul? Because if you cut a person, you're not going to find an organ that is called the soul. Și ce anume este sufletul? Pentru că dacă tai o persoană în două, nu o să găsești un organ care să reprezinte sufletul. I want to believe Vreau să cred that the soul is the God within us. că sufletul este Dumnezeul din interiorul nostru. I choose to believe Aleg să cred that God is not there, că Dumnezeu nu este sus acolo, but is in here. ci este aici, înăuntru. We've got the mental body and the mind. Avem corpul mental și mintea, We've got the physical body. corpul fizic, But when we pass to the other side, dar când trecem dincolo, which means we die, adică and I choose to believe, iar eu aleg să cred when I say I choose to believe, I'm going to repeat it many times this evening. și voi repeta asta de multe ori în această seară, când spun aleg să cred, I choose to believe that there is something after death. aleg să cred că există ceva după moarte. So when we pass to the other side, we take with us our soul. Când trecem dincolo, luăm cu noi sufletul nostru. I remember once I was giving a lecture in India, in New Delhi University, Mi-amintesc că odată aveam o conferință în India, în Universitatea din New Delhi, in the Department of Psychology. la departamentul de psihologie. Now, I am a psychologist in a way, Iar eu, într-un fel, sunt psiholog. but there is a problem. Însă e o problemă. The word psychology means the science of the mind. Cuvântul psihologie înseamnă știința minții. And I'm supposed there are some psychologists in the room. Și presupun că există ceva psihologi în sală. So the meaning of the word psychology Înțelesul termenului psihologie is the science of the mind. este știința minții. Where is the mind? Dar unde se află mintea? What is the mind? Ce anume este mintea? So I tell you what we psychologists do. Așadar vă spun ceea ce facem noi, We psihologii. practice the science of something we don't know where it is and what it is. Practicăm știința a ceva ce nu știm unde este și ce este. What a waste of time. Ce pierdere de timp. And as I'm giving this lecture in India, Și cum eram acolo la conferința în India, one professor stands up and said, I know where is the mind. un profesor se ridică din public și îmi spune, eu știu unde este mintea. I said, okay, really? Please tell me. Și am spus, da, serios, te rog spune-mi I și said it a eu. little bit cynically. Da, am spus-o cu ceva cinism. And he said A răspuns, that the brain creierul is like a light bulb. este ca un bec. The mind Mintea is the light that the light bulb is producing. este lumina pe care o produce acel bec. And then he continued and said, Și apoi a continuat, when we look at the sky, atunci când privim cerul, we see stars. vedem stele. Some of those stars have died long ago, Multe din acele stele au murit cu mult timp în urmă. but the light of those stars is still there Însă lumina lor este încă acolo. because the light travels. Pentru că lumina călătorește. And so is the human mind. Și de asemenea, la fel face și mintea umană. When we die Când murim, physically, fizic, our mind continues to travel. mintea noastră continuă să călătorească. And in a way, this is the collective unconscious. Și într-un fel acesta este inconștientul colectiv, That it's so many civilizations in the world, care este construit în atât. civilization in I the need to world, verb afterwards. we continue to create the same belief systems. Și de nu știu câte civilizații în urmă din lumea asta, noi continuăm să creăm același sistem de credință, The same symbols. aceleași simboluri. So, Așadar, life, death, and afterlife. viața, moartea și viața de dincolo. Okay. So, there is this strange word called karma. Există acest cuvânt ciudat care se numește karma.
Some people say those things happen to me because it's my karma. Mulți oameni spun, lucrurile astea mi se întâmplă pentru că asta este karma mea. Sometimes they like to blame the previous generations. Și uneori le place să învinovățească generațiile anterioare. I have difficulty with that. Și eu am dificultăți în a înțelege asta. Because when you say it's my karma, Atunci când spui că este karma ta, what you're saying, I'm not responsible, de fapt spui că nu ești responsabil, I'm not in control and I'm not in charge. nu ești în control și nu ești tu cel care ia acțiune. This is how things are. Așa stau lucrurile. And in our Western society, Și în societatea noastră occidentală, in our civilized intellectual Western society, în societatea noastră civilizată, Western society, okay, societatea noastră we actually take different words from other cultures luăm diverse cuvinte, cu diversi termeni din alte culturi and we use them without even understanding what they mean. și le folosim fără ca măcar să înțelegem ce semnificație au. So karma is what you give out will come back to you. Karma, de fapt, este că ceea ce oferi se va întoarce la tine. What is happening to you Ce se întâmplă is coming from within you. You are responsible. vine din interiorul tău. Tu ești cel responsabil. It's not your fault, Nu este vina ta, it's your responsibility. dar este responsabilitatea ta. When somebody does something bad to us, Atunci când cineva ne face ceva rău, we have to ask ourselves a question. trebuie să ne punem o întrebare. And this is the most difficult thing to do. Și este cel mai greu lucru de făcut. What is my responsibility Care este responsabilitatea that this mea happens to me? pentru faptul că lucrul acesta mi se întâmplă chiar acum? Especially when we talk about children. Și asta în special când ne referim la copii. Some people say to me, I was a difficult child, Unii îmi spun, am fost un copil dificil, it was my fault because my parents were beating me up. care de fapt spune, a fost vina mea pentru că părinții mă băteau. If your child does not behave, Dacă al tău copil nu se comportă frumos, we've got two options. ai două opțiuni. One is to blame the child. Una este să vinovățești copilul, There's something wrong with the child. că este ceva în neregulă cu el, He has attention deficit disorder. are eventual ADHD, sindromul deficitului de atenție, Let's give this child chemicals, și să îi dăm tot felul de chimicale, or we might feel very guilty. sau s-ar putea să ne simțim noi vinovați. It's my fault that vina my mea. child, what happened to my child. E vina mea ce îi se întâmplă copilului meu. But there is a third option. Dar mai există o a treia opțiune. The third option is, Și aceasta este, what is my responsibility for things to happen? care este responsabilitatea mea pentru faptul că se întâmplă acum ceea ce se întâmplă? And this is the most difficult question. Și asta este cea mai dificilă întrebare. What is my responsibility if I have a certain disease? Care este responsabilitatea mea? Cu ce sunt eu responsabil în faptul că acum sufăr de o anumită How boală? do I create things for me to happen? Cum anume creez eu lucrurile să mi se întâmple în așa fel, în astfel, cum sunt acum? How people treat you is their karma. Modul în care oamenii te tratează pe tine este karma lor. How you react to it is your karma. Cum reacționezi la asta este karma ta. We have a choice. Avem o alegere. So, when I had this near-death experience, Când am fost în această experiență de moarte clinică, I developed with time a belief system. am dezvoltat în timp un sistem de credințe. And at this time, I knew nothing about Buddhism. Pe vremea aceea nu știam nimic despre budism But one of the things that I find very frustrating sometimes, și un lucru pentru care m-am simțit frustrat deseori, when I create new theories, în momentul în care cream teorii noi, I always find that somebody have said it before me. aflam că alții au mai spus-o și înaintea mea. It's really annoying, you know. E chiar enervant, știi? Every time I think I'm a genius, I find that somebody said it before. De fiecare dată când cred că sunt geniu, aflu că altcineva a mai spus-o înaintea mea. So
What I choose to believe is Așadar, ce aleg eu să cred este that during our lives, că pe parcursul vieților noastre different events happen to us. ni se întâmplă diverse lucruri și evenimente. Those events are our teachers. Aceste evenimente sunt profesorii noștri. So, as a psychologist, when I see private clients, Ca și psiholog, în momentul ședințelor individuale, I choose to believe aleg să cred that this person was sent to me for a reason. că această persoană a fost trimisă la mine dintr-un anumit motiv. This person was sent to me not for me to teach them something new, Mi-a fost trimisă nu ca eu să învăț pe ei ceva nou, but for me to learn something about myself. ci pentru ca eu să învăț ceva despre mine însă. All of my clients are my teachers. Toți clienții mei sunt profesorii mei. The worst thing that happens to me in life Cel mai rău lucru care mi se întâmplă is just a gift. este doar un dar. Every person that I meet in my life, Fiecare persoană pe care o întâlnesc în viața mea, I always have to ask myself, trebuie să mă întreb de fiecare dată, especially when the client walks after the therapy out of the therapy room, mai ales când la sfârșitul sesiunilor individuale clientul pleacă din cabinet. the most important question is, Cea mai importantă întrebare: what have I learned about myself ce anume am învățat despre mine însă through that person? prin această persoană? So, we came on this earth for a reason. Așadar, am venit pe acest pământ cu un motiv. Our life is supposed to have a meaning and a reason. Viața noastră ar trebui să aibă o semnificație și un motiv. But because the way that society is programming us, Dar datorită modului în care societatea ne programează, our view of life becomes very limited. perspectiva noastră asupra vieții devine foarte limitată. So the universe, Universul, I don't want to use the word God, n-aș vrea să folosesc cuvântul Dumnezeu. you've got some atheists in the room. Avem ceva atei prin sală. The universe is sending us the right teachers. Universul ne trimite profesorii potriviți. The universe is sending us different people Ne trimite diferite persoane or different events sau diferite evenimente that's supposed to put us on the right path. care ar trebui să ne aducă, să ne așeze pe calea cea potrivită. If we have, in my belief system, if we fulfilled our life mission, Din punctul meu de vedere al sistemului meu de credințe, dacă ne-am îndeplinit misiunea vieții noastre, when we die, când vom muri, we go to what is called in Buddhism the nirvana. vom merge la ceea ce se numește în budism nirvana. The nirvana is a state of perfect happiness Nirvana este de fapt o stare de fericire perfectă and idyllic place. și un loc idilic. But if we don't finish our life purpose in this life, Însă dacă nu ne terminăm, nu ducem la bun sfârșit scopul vieții noastre, we're going to be sent back vom fi trimiși înapoi to another life, spre o altă viață and we're going to move from one life to another și vom trece dintr-o viață în cealaltă, until we have fulfilled our life mission. până când vom fi împlinit misiunea vieții noastre. Now, in ancient Egypt, În Egiptul antic, just what I'm going to do now, I'm going to show the similarities, not the differences. ce voi face eu acum este că vă voi arăta similaritățile, nu diferențele. It's very important that we start to see what we have in common, E foarte important să începem să vedem ce anume avem în comun. because this might dissolve a lot of human conflicts, Pentru că asta este posibil să dizolve multe conflicte umane, national conflicts, naționale chiar, religious conflicts. religioase. It's not about us and them, Nu este despre noi și ei, but what do we have in common. ci despre ce anume avem noi în comun. So, in ancient Egypt, În Egiptul antic, death and afterlife was very important part. moartea și viața de Because they apoi believed erau in the afterlife. pentru că ei credeau în viața de apoi. They were preparing the body and soul for a peaceful death so they can actually come back. Pregăteau corpul și sufletul pentru o moarte, o trecere liniștită, pentru ca, de fapt, să se poată întoarce. So the ancient Egyptians were mummifying the bodies Așadar, ei mumificau corpurile to
to help them to enter the afterlife more smoothly, pentru a-i ajuta să treacă mult mai lin în viața de dincolo. Now, in ancient Greece, În Grecia antică, once again, the similarities. din nou o similaritate. When a person dies, Când o persoană murea, the messenger was taking the soul across to the river Styx, exista un mesager care purta pe un râu... Râul mort. Styx is the name of the river. Ok, care Yeah. purta corpul peste un anumit râu. This god was called Hermes. Iar acest deu se numea Hermes. The god Sharon Iar zeul Sharon were actually taking the dead person, the soul of the dead person, across the river where they were buried. purta de fapt sufletul persoanei respective pe partea cealaltă de râul unde fuseseră îngropați. And on the other side, Și pe cealaltă parte a râului there was a creature called Cerberus, exista această creatură, which Cerberus, was a dog with 3 heads, as you see on the picture, un cățel cu 3 capete, cum vedeți în poză, and he was guarding the underworld. iar el păzea lumea de dincolo. And when you arrived there, Când ajungi acolo, there were 3 judges când ajungeai acolo, erau 3 judecători and the gate of the underworld. și poarta către lumea de dincolo. Their name were, Dei? the name of the gods, Numele lor era Minos, Minos, Rhamantus, ok? and Asius. So, Minos was the judge of those who have been given the death penalty on a false charge. Minos era judecătorul celor care au primit pedeapsa cu moartea pe nedrept însă. He decides whether the soul of the dead person Și el este cel care decide dacă sufletul persoanei decedate will go to Elysium or Tartarus. va merge către Elysium sau Tartarus. Okay. So, remember that in our Christian religion, Vă amintiți că în religia noastră ortodoxă we've got the concept of heaven and hell. avem conceptul de rai și iad. But we actually find this concept in other cultures, ancient cultures too. Însă găsim aceste concepte și în alte culturi străvechi. De asemenea, The Asphodels meadows, ce acolo? yeah, okay. Așa. This was a place when people who simply lived and did nothing important in life Ok, deci aceasta este denumirea unui loc, unui tărâm, were sent then, unde erau trimiși oamenii care pur și simplu existau fără să facă absolut nimic, să trăiască, să but facă they ceva în did viață. nothing but to be sent to Tartarus, which is the hell. Aha. Dar ei nu făcuseră nici nimic rău, astfel încât să fie trimiși în iad, pe nume Tartarus. Okay. The Elysium Elysium is the underworld when is the final resting place for the heroes and the important people. este locul final de odihnă al eroilor și al celor importanți care au făcut This is lucruri bune. the concept of paradise. Acesta este conceptul paradisului. And the Tartarus is hell, Iar Tartar este iadul, where the worst humans went, unde cei mai groaznici oameni ajungeau. and according to this, what they suffered a punishment, Și se pare că suferau o anumită pedeapsă, which was eternal hunger, care era foamete eternă, eternal thirst, sete eternă, being tied to a wheel of fire, erau legați de o roată de foc, climbing mountains endlessly,
și urcau munți la nesfârșit. Those people had to suffer for eternity. Acești oameni trebuiau să sufere pentru eternitate. Okay, so what it is common with Christian religion? Ce anume găsim aici în comun cu religia creștină? We've got heaven Avem raiul for those who behave really good. pentru cei care se comportă foarte bine. We've got hell for those who were punished. Avem raiul pentru cei pedepsiți, iadul pentru cei pedepsiți. And in the middle, we've got what's called the purgatory. Și în mijloc avem purgatoriul. This is when you've not been good enough or bad enough, but you are sent there to be cleaned. Și asta înseamnă că nu ai fost nici foarte bun, nici foarte rău și ești trimis acolo doar să fii curățat. So here you see different pictures Aici vedeți diverse imagini of how this ancient Greek hell is represented. despre cum este reprezentat acest iad al Greciei antice. So, when in the Egyptian culture, Când în cultura egipteană, the person moved to the afterlife with their body, persoana tranzita către cealaltă, către viața de dincolo cu totul corpul lor, in the Greek and Roman mythology, în mitologia greacă și romană, the body stays on earth, corpul rămânea pe pământ but is the soul of the person who moves to the afterlife. și numai sufletul persoanei se mută în lumea de dincolo. So to prepare the person for the afterlife, Așadar, pentru a pregăti persoana pentru lumea de dincolo, usually they were washing the body, de obicei spălau corpul, covering it, îl acopereau. Now, Christian religion, Religia creștină, Jesus died because of us, because of our sins, spune că Iisus a murit datorită nouă din cauza păcatelor noastre, which means I need to feel guilty. ceea ce înseamnă că trebuie să mă simt vinovat, As they say in Latin, mea culpa, așa cum spun în latină, mea culpa, it's my fault. este vina mea. So we need to do very good things and behave good in life, Așa că avem nevoie să facem lucruri foarte bune și să ne comportăm foarte bine, so then we can be sent to heaven. ca să putem fi trimiși în rai. So, but you see, when I read all those things, I'm asking myself a question. Și când citesc toate aceste lucruri, îmi pun o întrebare. How much control of our humanity is in there? Cam cât de mult control al omenirii noastre se află în toate aceste... Somebody have decided Cineva a decis what is moral and what is immoral, ce anume este moral și ce anume este imoral. what is right and what is wrong. Ce este corect și ce este greșit. And this is how they control us. Și în acest mod ei ne controlează. You have to be good in this life. Trebuie să fii bun în viața asta, You have to suffer as a simple peasant. ca și un țăran simplu. You have to be grateful for what you have, Trebuie să fii recunoscător pentru ceea ce ai. even when some priests and religious people are very rich. Chiar dacă multe persoane religioase și preoți sunt foarte bogați, You have to accept life as it is, trebuie să accepti viața așa cum este. not to protest or do revolutions, Not to? protest or Să do nu revolutions. protestezi și să nu faci revoluții. Then you'll be a good revolte. person and then you go to heaven. Să fii o persoană bună, cu minte și apoi să ajungi în rai. And it all started, Și I totul want a to remind început, you, vreau să reamintesc, because of a woman. datorită unei femei. She ate an apple Yeah. from the forbidden tree, A mâncat un măr din copacul interzis. given to her by a snake. Un măr care i-a fost oferit de un șarpe. And then this woman Și această femeie gave the apple to her man. i-a oferit mărul bărbatului ei. So all of the men in the room, Așadar, toți bărbații din această sală, there are not many of them, the majority here are women for some reason. de ce majoritatea sunt femei, pentru Maybe motiv this is sau the reason altul, why women live longer than men. poate de aceea femeile trăiesc mai mult decât bărbații. Don't take apples from women. Așa că bărbaților nu acceptați mere de la femei. So, if you die today, Dacă mori astăzi, where would you go? unde te duci? Unde ajungi? Now,
The question is not if you're a total atheist Dacă ești un ateu convins and you don't believe in heaven and hell, și nu crezi deloc în rai și iad, I want you metaphorically to think for a moment. aș vrea să te gândești în moment metaforic. When you die, where would you go? Dacă ai muri, unde ai ajunge? Would you go to heaven or you go to hell? Ai ajunge în rai sau în iad? How do you see yourself? Cum anume te vezi? Are you a good person? Have you been a good person or a bad person? Ai fost o persoană bună sau o persoană rea? Not according to the laws and rules of others, Dar nu conform regulilor și legilor altora, but according to yourself, your own belief system. ci în acord cu propriul tău sistem de credință. Because in psychology there's an interesting concept În psihologie există un concept interesant called the mad, the bad, and the sad. care se numește cel nebun, Bad cel rău și cel and trist. sad. Okay. Just listen to how people talk. Ascultați pur și simplu cum anume vorbesc oamenii. I'm losing my mind, Îmi pierd mințile, I'm feeling depressed, mă simt deprimat and I'm a bad person, this is why it happens to me. și sunt o persoană rea, de asta li se întâmplă toate mie. And sometimes it is totally ridiculous. Uneori este absolut ridicol. A woman comes to therapy O femeie vine la and terapie says, my husband beats me up, și îmi spune că o bate soțul it's my fault, și că e vina ei. can you hypnotize me not to be a bad wife to him? Poți să mă hipnotizezi ca să nu mai fiu o soție rea față de el? I know women that are convinced that her husband is alcoholic because it's their fault. Știu femei care sunt convinse că soțul lor este alcoolic datorită lor și că este vina lor. Now, through my 35 years of clinical experience, Și din cei 35 de ani de experiență clinică, if I'm going to generalize, dacă ar fi să generalizez, women love to carry the cross of guilt on their shoulder. femeilor le place să poarte crucea vinovăției pe umeri. Sometimes women feel so important Uneori femeile se simt atât de that they importante, think that everything is happening around is their fault. încât cred că absolut tot ce se întâmplă în jur este din cauza lor. So it's very easy to be a man. Așa că e foarte ușor să fii bărbat. Everything is your fault. As long as everything is your fault, I'm innocent. Totul este din vina ta, a femeii, și atâta timp cât este din vina ta, eu ca bărbat sunt nevinovat. Okay. So once again, Așa in că the din nou, Muslim religion, da? in the Muslim, În religia Musulmană. musulmană, our life is preparation to the next life. se spune că viața noastră este o pregătire pentru viața de dincolo. So if we are good in this life, Așadar, dacă suntem buni în această viață, we're going to go to a good place after our death. vom ajunge într-un loc bun după ce murim. And if we are bad, we're going to go to hell. Și dacă suntem răi, vom ajunge în iad. So once again, we got the concept of heaven and hell. Așadar, din nou, iată conceptul de rai și iad. Și acolo. So, once again, the upper world and the downward. Lumea de sus și lumea de jos. Era Ok. acolo. Death is there. Moartea este We all going to die. acolo. Toți If vom you want muri. it or not, we all going to die. Indiferent dacă vrem asta sau nu, toți vom ajunge să murim. So, this is actually the existential philosophy. Aceasta este, de fapt, filozofia existențială. I am my own existence. Eu sunt propria mea existență. I am my own world. Eu sunt propria mea lume And nobody is structuring it for me. și nimeni nu o structurează pentru mine. I am responsible for my life. Eu sunt responsabil pentru viața mea. So, nothingness and death. Nimicul și viața și moartea. Now,
There was a famous philosopher called Viktor Frankl. Viktor Frankl a fost un filozof faimos. He written a book called Man Seeking Meaning. Man Looks for Meaning. Și a scris o carte care se numește Omul care își caută înțelesul vieții. Viktor Frankl was in a concentration camp, in a German concentration camp. El a fost într-un lagăr de concentrare german. And there is a very famous sentence that he says in this book. Și acolo în carte este o propoziție care e interesantă și a ajuns pe mare. He talks about this person Vorbește despre o anumită persoană who stands in front of the gas chamber, care stă acolo în fața camerei de gazare and in 2-3 minutes this person is going to die. și urmează ca în următoarele 2-3 minute această persoană să moară. Now, Viktor Frankl says, now they have a choice. Iar Viktor Frankl spune, acum What you're going to do with the 3 last minutes of your life? Acum tu ai de ales, acea persoană avea de ales. Ce anume vei face cu ultimele 3 minute din viața ta? Are you going to feel miserable Te vei simți groaznic, mizerabil, about your life going to end? despre faptul că viața ta se va sfârși? Or are you going to use these last 3 minutes Sau vei folosi aceste ultime 3 minute to actually look around you să te uiți pur și simplu în jurul tău, and admire the beauty of the sky or look at the positive aspects of your life? să admiri, nu știu, probabil albastrul cerului sau să te gândești la aspectele pozitive ale vieții. Because you can take from a man and a woman everything. Pentru că poți lua de la un bărbat sau de la o femeie totul. You can take their possessions, Poți să le iei lucrurile materiale, you can take their food, mâncarea, you can take their money, banii, you can take parts of their body, poți să le iei părți din corp chiar. but there's one thing you can never take from a human being. E un lucru pe care nu poți niciodată să îl iei unei ființe Is umane. the freedom of choice. Și anume libertatea de alegere. And we all have the freedom to choose Și toți avem libertatea de a alege. how we're going to react to our life events. Cum anume vom reacționa la evenimentele din viața noastră. Because, as I said before, when somebody treats us bad, it's their karma. Cum am spus mai devreme, când cineva nu se poartă bine ok cu noi, este karma lor. What we're going to do with it, it's our karma. Și ce vom face noi cu asta, reprezintă karma lor. It's like in a poker game. E ca într-un joc de poker. You receive a bad card. Primești o carte proastă, Now the question is how you're going to play with it. dar întrebarea este cum anume o vei juca. What you're going to do with it. Ce vei face cu ea? It's our choice. Este alegerea noastră. Nobody can do anything to us. Nimeni nu ne poate face absolut nimic. There is no such thing as fear of death. Nu există așa ceva ca frică de moarte. There's only fear of life. Există numai frica de viață. There's no such thing as fear of failure. Nu există frică de eșec, There's fear of success. există frică de succes. Because when I fail, Pentru că atunci când I eșuezi, can blame somebody. pot să dau vina pe cineva, pot să When mă I învățesc. succeed, Dar dacă câștig, I'm responsible. în momentul în care am succes, eu sunt responsabil. Okay. I'm going to say the same thing regarding the subject of relationships. Voi spune același lucru și în privința subiectului relațiilor. Okay. From my experience, Din punctul meu de vedere, din experiența mea, we human beings, noi, ființele umane, and I use the word we because I'm including myself in it, și folosesc noi pentru că mă includ și eu aici, we human beings, we have 3 basic problems. noi avem 3 probleme principale de bază. One is a difficulty of making decisions. Prima este dificultatea de a lua decizii. What if I'm making the wrong decision and another decision will be better? Dacă cumva eu iau decizia greșită și altă decizie de fapt ar fi fost mai bună. The next problem is difficulty to find a direction in life. A doua problemă este dificultatea în a găsi o direcție în viață. And the biggest fear of them all is Și cea mai mare frică din toate este fear of intimacy. frica de intimitate. And this is a very unconscious fear. Și asta este o frică inconștientă, profund inconștientă.
Maybe it's because our childhood experiences and how we experience our own parents. Poate datorită experiențelor din copilărie și cum am relaționat cu proprii noștri părinți. Or maybe it's our experience of rejection in life. Sau poate experiența respingerii de-a lungul vieții. What will happen Ce anume se va întâmpla if I have a relationship that is going to work? dacă am o relație, dacă voi avea o relație care chiar va funcționa? I'm going to get stuck there forever. Voi fi blocat acolo pentru totdeauna. So I tell you what I do. Așadar, vă spun ce fac eu. Now don't talk about myself, I'm not talking Nu about vă you, simțiți prost, vorbesc doar despre mine, nu vorbesc despre voi. because I'm expert on it. Pentru că sunt expert în asta. Unconsciously, Inconștient, I'm choosing those relationships who are not going to work, aleg acele relații care nu vor funcționa. because then I'm safe. Pentru că atunci sunt în siguranță. And then I can blame everybody else for it not working. Și atunci pot să-l vinovățesc pe toată lumea pentru că nu funcționează. So, when I'm too afraid of life, Atunci când mi-e prea teamă de viață, in order not to live life to the full, pentru a nu trăi viața pe deplin, I'm developing fear of death. dezvolt această frică de moarte. So instead of living in the present, Așadar, în loc să trăiesc în prezent, I'm going to think what will happen in the future. mă voi gândi la ce se va întâmpla în viitor. I'm going to die. Voi muri. Now, according to Viktor Frankl and other philosophers, Conform lui Viktor Frankl și altor filozofi, it's death that is giving meaning to life. moartea este cea care oferă însemnătate vieții. Because if we became immortal, Dacă am deveni Nemuritori. nemuritori, at that moment we can postpone things forever. în acel moment putem amâna lucrurile o eternitate. And our life will become very boring. Și viața noastră a devenit foarte plictisitoare. I want to remind all of us that sometimes we are motivated by what is called a deadline. Aș vrea să ne reamintim că uneori suntem motivați de ceea ce se numește termen limită, termen de livrare. In university, La universitate, when I have to write my thesis, atunci când trebuie să scriu teza, I have a deadline when I have to submit it. am o dată limită la care pot să o predau. If I don't submit it by a certain date, Dacă nu predau la o anumită dată, I'm going to fail. voi eșua. But if I don't have a deadline, Dar dacă nu am un termen limită, then I postpone it forever. atunci pot să amân asta, să procrastinez o veșnicie. Don't do today what you can postpone to tomorrow. Nu face astăzi ceea ce poți amâna pentru mâine. We have time. Avem timp. We have lots of time. Avem mult timp. Death gives meaning to life. Moartea oferă însemnătate vieții. And I want you to imagine Și aș vrea să vă imaginați that somebody told you că cineva v-a spus that you've got 6 months to live. că mai aveți doar 6 luni de trăit. 6 months to live in perfect health. 6 luni de trăit în sănătate perfectă. And then you're going to die. Și apoi veți muri. You just got 6 months. Dar aveți doar 6 luni. What are you going to do then? Ce veți face atunci? Ask yourself this question. Întrebați-vă asta. And when you have an answer, Și atunci când obțineți un răspuns, now I've got good news for you. am vești bune pentru voi. You've got more than 6 months to live. Veți avea mai mult de 6 luni de trăit. But what are you going to do Dar ce anume veți face? when you decided what you're going to do if you had 6 months to live? Când ați decis ce veți face știind că aveți doar 6 luni de trăit. Do it now. Faceți Because the asta time is now. acum, pentru că momentul este acum. Death gives meaning to life. Moartea oferă însemnătate și We've got a semnificație. certain amount of time. What we're going to do with this life? Avem un anumit timp limitat. Ce anume vom face cu el și cu viața noastră? If our life has a purpose and a meaning, Și dacă do our life has a meaning and a purpose? au viețile noastre o însemnătate și un scop, You know, there are questions that we don't ask ourselves. există întrebări pe care nu ni le adresăm nouă înșine. I'm very grateful for our near-death experience. Eu unul sunt foarte recunoscător pentru experiența mea în apropierea That morții. in certain stage made me stop. Dar în anumite Made me stop. în anumite momente m-a făcut să mă opresc And then ask myself why I'm here.
și să mă întreb de ce anume sunt aici. Why this life was given back to me as a gift? De ce oare această viață mi-a fost înapoiată, mi-a fost dată înapoi ca și dar, ca și What am cadou? supposed to do with it? Ce? So let's think about our lives for a moment. Să ne gândim la viețile noastre un moment. We get married, Ne căsătorim, we have children, facem copii, we feed the children, îi hrănim, we give them good education. le oferim o educație bună Every morning we wake up, și în fiecare dimineață ne we trezim, go to our job. mergem la muncă Some of this job is very boring, și unele locuri de muncă sunt foarte plictisitoare, but I have to go to work. dar trebuie să merg la muncă. I have bills to pay. Am facturi de plătit, I've got a mortgage to pay. am o ipotecă de plătit. So I spend 45 years of my life Așa că petrec 45 de ani de viață, doing things that I have to, not because I want to. făcând lucrurile pentru că trebuie, nu pentru că îmi doresc. And then my children left home. Apoi copiii pleacă de They acasă, went to their own life. merg spre propriile lor vieți. And I look at my other half Și atunci privesc la jumătatea mea and I see a complete stranger. și văd un străin. And then I sink into depression. Apoi cad în depresie, I'm retired. sunt pensionat deja, I don't work anymore nu mai lucrez, because my job was my identity. pentru că locul meu de muncă era identitatea mea. I'm an engineer. Ceea ce făceam era identitatea mea, eram It is my inginer. identity and it was taken away from me. Identitatea mea mi-a fost luată. So I'm sitting at home, Așadar, stau I'm acasă, vegetating and I'm vegetez dying. și mor. What is the meaning of life? Care este însemnătatea vieții? And this is very important Și asta este foarte important. because we need to start to get in touch with our mortality. Pentru că trebuie să începem să intrăm în contact cu mortalitatea noastră. Our time here is limited, Timpul nostru aici este limitat. but we have children. Însă avem copii. What kind of world we want to leave behind us for the next generations? Ce fel de lume vrem să lăsăm în urma noastră pentru generațiile care urmează? But we love to deny death. Însă ne place să negăm moartea. And if I said before, we are in this world, in this life for a purpose, Și dacă am spus înainte că ne aflăm în această lume și în această viață cu un scop, what happens if we don't fulfill this purpose? ce se întâmplă dacă nu împlinim acest scop? No. One of the important things Unul din lucrurile importante, to actually, when we realize the meaning of our, want to understand the meaning of our life, atunci când vrem să înțelegem sensul vieții noastre, the Iroquois Indians, indienii Iroquois have a concept what's called the seven generations. au un concept care se numește cele 7 generații. It's the question of creating an awareness about the seven generations before us, Și este ideea creării sau unei conștientizări asupra celor 7 generații din urma noastră, and the seven generations in front of us. dar și asupra celor 7 generații care urmează după noi. Because this determines Pentru că asta determină the purpose of our life. scopul vieții noastre. Now, when we talk about seven generations, Și atunci când vorbim despre cele 7 I'm generații, talking here about the old tradition of the Iroquois Indians in America. vorbesc despre tradiția veche a celor indieni Iroquois din America. And just shows to point again about the collective unconscious. Și pur și simplu fac referire la colectivul Unconscious, yeah. inconștientul colectiv. You know the Russian matryoshka, those dolls that are one inside the other. Da, știți păpușile rusești Matryoshka. matroșca? There are 7 of them. Sunt 7. And you know that the word family in Russian Și cuvântul familie în rusă is simia. este Simia. simia. Simia means 7 me. Și asta înseamnă 7 eu. Does this number 7 Acest număr 7 have once again in different culture some very important significance? apare în diferite culturi cu, se pare, diferite semnificații.
So, now listen, I came to talk about death, Am venit să vorbesc despre moarte. okay? So I don't want you to depress you. Nu aș vrea să vă duc în depresie. I don't want you to leave here feeling guilty N-aș vrea să plecați de aici simțindu-vă vinovați. and then coming to me for therapy saying that you suffer from Și depression. apoi să veniți la mine la terapie să spuneți că suferiți de depresie. I've got too many clients, I'm too busy. Am prea mulți clienți, sunt prea ocupați. So a little bit of humor to lighten the experience is Așa good. că avem nevoie de puțin umor să mai ușurăm Ok. experiența. On a biological level, La nivel biologic, it is amazing to consider that the egg which became you este uimitor să te gândești la ideea că oul care a devenit persoana ta was literally carried by your grandmother, a fost efectiv purtat și de bunica ta, since your mother deoarece mama ta developed her eggs, și-a dezvoltat bulele okay, while she was a fetus inside her mother's womb. deja de când era fetus în pântecul mamei ei, Ok. adică a bunicii. So I'm not talking here about genetics Nu vorbesc aici despre genetică, because the scientific idea of genetic is another false way to look at what Western people think that karma is. și nu vorbesc aici despre genetică, pentru că modul științific de a privi genetica este tot un mod occidental al oamenilor de a privi karma. Okay. Now, we're talking about perception. Vorbim despre percepție. Each one of us has individual perception. Fiecare dintre noi are o percepție individuală proprie. How we perceive life events around us. Cum anume percepem evenimentele din jurul nostru. So life does not begin at birth, Viața nu începe la naștere. life begins at conception. Viața începe în momentul concepției. But according to this theory, life begins even before conception. Și conform acestei teorii, viața începe și mai înainte de concepție. And this already affects our conception of life. Și asta deja ne afectează percepția asupra vieții. But this perception can be changed. Dar această percepție poate fi schimbată. We don't have to continue our family dysfunction Nu suntem nevoiți să continuăm disfuncționalitățile din in familia our noastră, present life, în viața noastră prezentă. and after our death, knowing that our next generations will continue the same perception too. Știind că după moartea noastră, următoarele generații vor continua aceste percepții și disfuncționalități la rândul lor. The meaning of life. Sensul vieții. We don't have time. Nu avem timp. The only time that exists is now. Singurul moment care există este Not acum. tomorrow, Nu it's mâine, now. acum. What are we going to do with our now? Ce anume vom face noi cu acumul What kind nostru? of life we want to live? Ce fel de viață vrem să trăim? Okay. Abraham Maslow Abraham Maslow was talking about about self-actualization. vorbea despre actualizarea de sine. That the higher level is self-actualization. Că un nivel mai înalt reprezintă de fapt actualizarea de sine. Abraham Maslow was actually the founder of the humanistic school of psychology. Abraham Maslow a fost de fapt fondatorul părții umaniste, a școlii umaniste din psihologie. Okay. Humanism says Umanismul spune we all have the potential to self-actualize. că toți avem potențialul să ne actualizăm pe sine. We all have potential. Toți avem potențial. Nobody here is stupid or intelligent. Nimeni de aici nu este prost și inteligent. Sau We all have the potential inside. The question is, what do we do with it? toți avem potențialul în interiorul nostru. Întrebarea este ce anume facem cu el. But in our life, În viața noastră, somebody told us that we are stupid, cineva la un moment dat ne-a spus că suntem proști, or we don't have enough talent, sau că nu suntem destul de talentați, or we are failing. sau că pur și simplu o dăm în bară. And in psychology, there are also personality tests.
Iar în psihologie există de asemenea și teste de personalitate. It's called career counseling. Și asta se numește Carier. consiliere de tip Career. Okay. Ah, de carieră. Mhm. Ok, consiliere de Ok. carieră. Which means they do test on you and they tell you what kind of job you should take in life. Ceea ce înseamnă că în urma unor teste îți pot spune ce anume, ce activitate profesională să urmezi. And somebody tells you don't go to university, you're not intelligent enough, go and become a car mechanic. Și când cineva îți spune nu mergi la universitate, nu ești destul de inteligent, mai bine rămâi să faci mecanic auto. So Abraham Maslow was asked, so what happens after self-actualization? Așadar, Abraham Maslow a fost întrebat ce anume se întâmplă după actualizarea de sine. When you fulfill your potential. Atunci când îți împlinești potențialul. So then, Abraham Maslow said, Și atunci el a spus, the next stage is to help others to self-actualize. următorul pas, următoarea etapă este să-i ajuți pe ceilalți să se realizeze. Is to start transcending different values into other people's life. Este să începi să transcenzi diverse valori din viețile celorlalți. And at that moment, he put the basis of the transpersonal psychology. Și în acel moment a pus bazele psihologiei transpersonale. So, if you have children, Dacă aveți copii, what do you give them? ce anume le oferiți? Apart from a sandwich. În afară de sandwich-uri. Okay. Now, Sorry. one, Self-actualization is self-realization. yeah, also, yeah. Deci, Yeah. actualizarea de sine, dacă n-ați înțeles, e un fel de realizare de sine. Okay, now. One of the important therapeutic questions, Una dintre întrebările foarte importante în terapie, not only with people with terminal illness, but also people with depression, nu numai la persoanele care suferă de boli terminale, dar și cele care suferă de depresie, is to ask the person directly a question. este să întrebi pe persoana direct o întrebare. Do you want to live or you want to die? Vrei să mori sau vrei să trăiești? I remember I had this client. Îmi amintesc de un client, I said, why are you here? l-am întrebat, de ce ești I don't aici? like the question, what's the problem? So I ask, why are you here? What do you need? Nu-mi place să adresez întrebarea care e problema, așa că întreb de ce ești aici, de ce anume ai nevoie. I'm suffering from depression, I want to kill myself. Sufăr de depresie, aș vrea să mă sinucid, răspunde el. I said, okay, so you want to kill yourself. How are you going to do it? Bine, deci vrei să te sinucizi. Cum anume vrei să o faci? Well, I don't know. Și spune, nu știu. No, I'm serious. You want to commit suicide? Tell me how you're going to kill yourself. Vorbesc serios, dacă vrei să te sinucizi, spune-mi cum anume vrei să faci. And then I said, do you know how much a funeral costs? Ai idee cât costă o mormântare? Do you know what is the price of a coffin? Ai idee cât costă un sicriu? Have you thought about it? Te-ai gândit la asta? But if a person says to me, when I ask, you want to live or you want to die? Și în momentul în care pun această întrebare, vrei să trăiești sau să mori? Când cineva îmi răspunde, A person says, I want to live. vreau să trăiesc. Okay, bravo. What for? Îi spun, ok, bravo, dar pentru ce anume vrei And să then comes trăiești? an answer, Și atunci urmează un răspuns, which is the most common answer, care este cel mai des întâlnit. for my children. Pentru copiii mei. Children grow up and move away. Then what? Copiii cresc și pleacă de acasă. Apoi, după aia ce să faci? Okay. So if you want to live for your children, Dacă vrei să trăiești pentru copiii tăi, I want you to tell me aș vrea să-mi spui what do you have to offer to your children? ce anume ai să le oferi copiilor tăi. What values and emotions you can offer to your children? Ce valori și ce emoții le poți oferi copiilor tăi. Because apart from feeding them and putting clothes on them, Deoarece, pe lângă faptul că îi hrănești și îi îmbraci, what do you have to offer? ce anume le mai Who are oferi? you and what do you have to offer? Cine ești tu, de fapt, și ce anume ai de oferit. Well, I'm too tired. Sunt prea obosit, I have a stupid job that I hate. am un loc de muncă stupid pe care îl urăsc, I'm working very hard. muncesc din greu, I bring money home. aduc bani acasă. What else do you need? Ce altceva mai ai nevoie? We don't have time. Nu avem timp.
We're going to die. dar vom muri. We don't know when. Nu știm când. We might get hit by a bus tomorrow. Poate chiar mâine dă peste noi autobuzul. So I want you to imagine one moment Aș vrea să vă imaginați that you have died. că ați murit. Just imagine this. Imaginați-vă că ați murit acum. Doar imaginați-vă. Imagine that you have died. Imaginați-vă că ați murit. And you look back at life. Și priviți înapoi, în retrospectivă, în viața voastră. And then ask yourself a few questions. Și adresați-vă câteva întrebări. What am I proud of? De ce anume sunt mândru? What regrets do I have? Ce regrete am? What could have done differently? Ce aș fi putut să fac diferit? And that moment, Și în acel moment, open your eyes, deschideți-vă come ochii, back from your dying imagination to the here and now, reveniți în imaginația morții în momentul aici și acum and do it now. și faceți asta acum. What you're proud of, Ce anume, de lucruri de care sunteți be mândri. aware of what you're regretting, because it's never too late. Fiți conștienți de regretele voastre, pentru că nu este niciodată prea târziu. It's never too late to have a happy child. Nu este niciodată prea târziu să ai o copilărie You can fericită. start now. Poți să începi acum. And what you would have done differently. Și ce anume ai fi făcut diferit. So do it now, Și fă acum. because it's never too late. Pentru că nu este niciodată prea târziu. The only moment is now. Singurul moment este acum. Okay. And the last sentence that I'm going to say. Și ultima propoziție pe care vă voi spune. I heard a story somewhere Am auzit o poveste undeva that when a person dies că atunci când moare cineva, o persoană, and they go to heaven, și merg în rai, at the gates of heaven la poarta raiului stands an angel with a sword. stă un înger cu o sabie. And the angel says, Îngerul spune, I'm going to let you into heaven te voi lăsa să intri în rai, only if you're going to bring with you two witnesses. numai dacă vei aduce cu tine doi martori, They're going to swear on their life that you helped them to change their life. care vor jura pe viața lor că tu i-ai ajutat să schimbe viața. So what else have you changed in your life apart from your bank account? Așadar, ce altceva ai mai schimbat în viața ta cu excepția contului din bancă? Thank you very much and God bless you all. Vă mulțumesc tuturor și... One more.